La 50 de oameni există câte un om care monitorizează, câte un arbitru care vede că totul se întâmplă conform regulamentelor din Cartea Recordurilor. Iașule, nu uita, ești cel mai tare! Arată extraordinar, extraordinar! Așadar, haideți toată lumea în față! La Iași se doboară un nou record mondial! Haideți să facem și gălăgie! 12.900 de oameni care lansează lampioane în acest moment în Iași pentru Pălas! Ok, lampioanele pleacă ușor, ușor, uite așa, să se ducă peste 12.900. Puneți-vă cât o dorință și priviți cum se vede Iașul. Cel mai tare eveniment la ora actuală este chiar